Bună frumoasele mele și am găsit la un nou video, să am pentru voi un mini haul de la Shein. Ați mai văzut la mine produse, haine de la Shein, însă am riscat de data asta și mi-am comandat niște pantofiori. Am avut foarte mari emoții pentru că nu mi-am comandat până acum nimic din afară în materie de pantofi, doar din România, și atunci am avut emoții. Dar, Doamne fi lăudat, am nimerit mărimea și pot să le port sănătoasă. Din afară nu, și mi-a fost destul de teamă. Însă vă voi vorbi despre pantofi când voi ajunge la ei. Până atunci vreau să vorbesc despre rochița pe care mi-am cumpărat-o. E o rochiță, mai am încă o rochiță tot așa din acest material. E un fel de licra, dar mai tare. E neagră, însă jos veți vedea imediat, are niște flori, la fel și pe mâneci, dar pe mâneci e un voal mai transparent cu flori. Mâneca este mai lărguț așa, iar la încheietură are aici un tiv pentru a fi mai strâmtă, dar oricum îmi place foarte mult, e comodă, frumoasă, asta într-adevăr merită. Acum cei de la Shein au și ei niște reduceri, au niște promoții pentru Crăciun, au niște sale-uri, haine la câțiva dolari, sub 5 dolari. Bine, acelea nu sunt foarte multe, dar majoritatea acum sunt cam la 10-15 dolari, ceea ce e foarte ok pentru niște haine. Ce am comandat eu până acum e ok. Dar am citit și alte review-uri în care spuneau fetele că nu toate hainele sunt perfecte. Voi trebuie să înțelegeți că, având în vedere prețul care l-au și nu pot să le pipăi, logic că nu toate sunt la o calitate excepțională, dar majoritatea eu am fost mulțumită de ele. Vesta. Mi-am comandat o vestă, asta a fost o dezamăgire în materie de culoare, nu la calitate. Mi-am luat mărimea cea mai mică S pentru că am văzut că oricum sunt destul de mari, dar dacă îmi luam mărimea M, era enorm. Da, trebuie să mai pufășesc așa puțin pentru că e cam lipită blănița asta, e cam creață și așa mai maronie. În poze era un roz mai pudrat și nu m-am așteptat să fie culoarea asta. Deci doar la culoare m-a dezamăgit așa ea. În rest, după cum puteți să vedeți și pe mine, stă destul de ok, e călduroasă, îmi place că are și căptușală, fiindcă nu toate vin cu căptușală. Are etichetă de Shein. Shein e fostul Inside. Nu știu de ce și-au schimbat numele, dar oricum. E foarte lungă, e până peste fund, e călduroasă. Trecem la pantofi. Fiindcă pantofii sunt niște pantofi drăguți. Au venit în... Bine, au un miros specific de magazin asiatic. Așa, miros cam foarte tare. Vin așa într-o cutie din aceasta, de carton. Și cum să rezist eu să îmi cumpăr niște pantofi cu botic de pisic? Nu am putut să rezist. Așa că mi-am comandat, scrie pe ei Manxisi, așa ceva. Ei arată așa, sunt foarte drăguți. Îmi place și materialul, e un fel de velur. Da, sunt destul de ok, îmi place mult cusătura la ei și forma. Talpa e foarte subțire, cred că o să alunec cu talpa asta. Așa că o să încerc să nu merg pe ploaie și pe vânt. Mi-am comandat numărul 36, fiindcă 36 port eu de obicei. Acum, îmi sunt fix, dar sunt sigură că se vor mai lăsa. Dacă îmi comandam 37, mi era mult prea mari, zic eu. Mi-am ales numărul 36. Eu de obicei port 36 sau 37. Depinde de firmă, dacă sunt de piele, dacă nu sunt de piele, depinde. Și ei au pe site, la ei pe shein.com, au un grafic, un tabel cu mărimi europene, mai au asiatice și americane. Și eu m-am luat după mărimile europene, dar de asemenea am și măsurat talpa mea cu centimetru și am văzut cât au. Și astfel am comparat acolo în tabel și așa am văzut mărimea care trebuie să mă comand. Și da, 36 se potrivește. Sunt foarte mulțumită de ei, v-am zis până acum nu mi-am comandat nimic de acolo, dar cu siguranță o să mai comand, o să mai risc și o să mai încerc să mai comand încă ceva. Oricum am mai pus ochii pe câteva piese, dar fiind deja luna decembrie, cu siguranță nu vor mai ajunge decât la anul, așa că pe anul ăsta haul-uri cu haine sigur nu voi mai face. Dar la anul, începând cu ianuarie, cu siguranță veți vedea din nou niște haul-uri cu haine la mine. Până atunci ne axăm pe alte chestii. Oricum, asta a venit foarte repede și de data asta mi-a venit printr-un curier GLS, direct acasă. De fapt, nu acum, și data trecută. De
facture. Ultimele 2 comenzi mi-au venit direct acasă prin CLS, n-am plătit nimic în plus, dar prima comandă a venit la Poșta Vamală în 3 săptămâni, asta au venit în 2 săptămâni. Câteodată îmi vin din China, câteodată îmi vin din Suedia sau Olanda, așa ceva. Și au venit destul de repede, acum în 2 săptămâni, ceea ce m-a mirat. Dar m-am și bucurat, fiindcă nu-mi place să aștept foarte, foarte mult după haine. Și să știți că nu fac griji că nu o să-mi ajungă comanda sau așa ceva. Deja am obișnuit că știu că trebuie să aștept o lună, știu că îmi va veni peste o lună și îmi vine în 3 și atunci mă simt mult mai bine, sunt mult mai liniștită. Bun, acesta a fost mini-clipul, sper că v-a plăcut. Dacă v-ați mai comandat și voi de la shein.com sau Shein-site, cum știți voi, lăsați-mi în comentarii să-mi spuneți ce părere aveți voi despre acel site, dacă ați mai comandat, ce v-ați mai comandat și să împărtășim părerile aici în secțiunea de comentarii. Bun, până data viitoare, fiți frumoase! Ne auzim! Pa, pa!